Salut, mă un video, sunt cu Sebi. Salut! Amândoi filmăm, dar eu am început dinaintea lui Căna. Că el mi-a amețit și șterge Minecraft-ul și nu mai are memorie. Ok. Asta este... Ok. Ce scrie aici? Login, ai mai intru o dată că e lag. Te așteaptă. Lui nu prea știe bine Minecraft și cam o să zbier cam pe el foarte mult. Că nu mă ascultă. Amândoi filmăm. Bă, stai că nu mai știu unde spawn. Bă, ești prost, nu mă găsesc. Bă. Stai puțin, uite. Mă intră acolo la play. Ok, pune și tu pauză și o să revenim. Pauză. Tu, din păcate, găinile mele zbiară. Pură, găinile, tăceți, vă rog. Gata, acum o să intru și eu. Tăceți din gură, vă rog, tăceți. Tăceți din gură. Astăzi sunt de la țară. Bă, tu ești creativ? Uai, tu ai teme. Bă, stai că nu mai știu unde spawn. Bă, să-mi bat piciorul. Mă dă. Fii atent, vezi că te om... Nu, că nu s-au îndormit. Nu. O, fratele meu, trebuie să dau un creativ. Tăceți din gură, găinilor. Uitați-l aici pe Sebastian. Nu știu unde a plecat. Stai, mă, că-l mai găsesc ăla, băga mea și picioarele să-mi bat. Uită pe aici pe undeva. Puteam să zic că pe aici era, dar nu mai găsesc. Eu o să mă duc după el. Dar frate, unde a zburat? Unde ești? Că nu mă tem. Aha, am găsit. Uite, vin cu a. Unde? Nu te văd. Ok, desigur nu mai am memorie. Bă, ești nebun? Bă, eu nu te mai văd. Ia că vine după tine. Ce-i place, o să dau că vine pe mine. Mă vezi, bă? A, că sunt pe aici. Nu vezi scrisul deloc. Nu vezi că sunt. Ia, lasă la mine. Of, Madeline. Uite, pe la oaia asta. Pe aici. Bă, îmi bat picioarele în tine, bă, da. Uitați, jur că pe aici. Foarte. Bă, dar ce net ai? Iar s-a picat netul. Da. Ia. Uai, deci e picat netul, dar nu știu de ce. Foarte... Ok, hai să așteptăm noi până intre el. Oricum nu așteptăm că avem foarte multă treabă la căsuțe. Gata, iar m-am conectat. Hai să luăm lemn. Nu știu ce cu netul ăsta. Da, dar oricum s-a dus să fie foarte scurt, cred că. Că n-am memorie. La el poate să fie mai lung. Puțin lag când a intrat el. Dar unde ești, bă? Că... Așa, mergi tot înainte, tot înainte. Nu mai te mai văd.
ceva interesant. Nu-i la niște copaci, așa. Nu știu ce să-i să văd. Chiar ești bărunetul. Uai. Bă, dar ce le tai? Bă, nu mai spera. Nu cred așa ceva, oamenilor. Așa ceva n-ați putut să vedeți. Și dacă puteți apăsați și pe butonul ăla de like, m-aș bucura foarte mult. Da, foarte mult. Nu știu, mă, de să facem o casă în copac. Sau să facem normală. Nu știu, da. O să facem una. Iar m-am conectat. Dar ce net ai? Bă, nu știu. Nu știu, dar mie merge ca pe brânză. Mie merge foarte bine. Hai că facem o căsuță în copac. E pe netul slab, bă, de-aia. Noi netul slab. Atunci n-are cum. Hai că încep să dau de tine. Hai, oamenilor. Hai. El nu știe Hai. nimic. Mă dă puțin. Nu așa? Dacă zic acum secretul lui, ce are el, cred că vă... Ia zi, mă, dă secretul tău. Ce secret? Că ai unul mai mic, unul mai mare. Nu. Dar nu pot să-l zic, că nu știu. Nu? Nu așa, mă, dă. Da. E rușine. Dar e ceva, nu știu, ori așa s-a născut el, ori el a făcut ceva. Nu? Poate ai făcut tu. Uite un măr, bă. El cred că nu o să se joace cu noi, el cam... Uai, bă, cupai nașpa ăsta aici. Hai că fac aici cu sus, așa. Până evoluăm noi. 1, 2, 3, 4. Bă, dar unde ești, bă? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O să încerc să mă ridic pe astea de sus. Dar nu dau de tine, bă. Fac. Nu vezi pe acolo, oaie? Văd un vițel. Uite-te, uite, am găsit casa, am găsit-o, uite, te văd. Mă vezi? Da. Te văd? Nu. Și uite, îți dau toporul ăsta. Bă, vină cu a. Fii atent, vezi toporul ăsta? Da. Mie mi s-a oprit filmarea. Ok, mie mi s-a oprit filmarea. Mai Da. o dată. Stai să iau toporul. Trișca, cum îi spune. Ok, am venit și cu al treilea episod. Bă! Du-te după lemn, tu! Bun? Ah, du-te după lemn. Da, necoji din ăsta normal, natural, bun? Du-te. Hai, du-te după lemn. Vino cu asta să arăt de unde... Vezi partea aia de acolo, sus, înainte. Înainte. Du-te înainte și ia lemn. Du-te, fugi. Fugi. Să nu te văd. Ești prost de mori. Ok, cred că o să fac episodul cu 2 episoade așa. La memorie și la 10 minute se oprește. Mădare. Am rămas în apă! Amețit. Pe cuvântul meu, dacă nu ești amețit. Unde ai rămas, mamă? Du-te, fugi. Ia copac. Bă, nu de acolo, dinainte. Du-te drept și ia de acolo. A, mai repede, mă, de că am nevoie. Eu caut un deșert, să iau nisip ca să pot să fac geam. Hai, facem două case, vrei? Nu, du-te după lemn.
că dacă nu te duci și nu mă asculti, nu mai filmezi pe mine. De ce? Păi dacă faci mișto. Ce am făcut mișto? Că tu te după lemn, nu mai tot Bă, faci. eu vreau să râd. Că tot atunci ia lemn ca să terminăm casa. Bă, te duci după lemn sau îți dau bloc? Sau oprezi netul și gata, și atunci nu mai ai cum să intri pe lumea mea. Zi. Du-te, bă, că eu ies afară, am intrat în tunel. În mine a intrat. În tunelul dracilor. Hai, ne-a jucat asta capră nouă. Dau eu tunelul dracilor. Uai, ce sunete se aude. Și Bă, dar ce faci tu în mină? Se caut monștri. Ai, dau bloc. Nu. Nu dau. Ai, vino, du-te după lemn. Dacă nu te duci acum după lemn, îți dau bloc. Îți dau, oprezi netul, pardon. Îmi strici filmarea. Bă, du-te. Îți dau mătă, du-te. Asta, bă. Stai, bă, că vreau ca să știu unde e mine, ca să ne mai explorăm. Ia stai câta pe loc, să-ți dau poporul. Dă-mi. Bă, ce nesimțit ești. Păi dacă nu mă asculti. Ei, să mă până dau de tine. Păi dacă tu mă dau de tine, păi dacă ești prost și nu mă... Uite, am inventarul plin, bravo. Ok, asta după creativ, cred că nu o să le folosesc sau o să le folosesc. Mă, unde ești? Nu știu. Și nu mă faci și du-te după lemn, că îți dau bloc, îți dau oprezi net. Stai să caut acum. Ce tot atât? Dacă nu știu eu cu Mădălin și verișor, după asta. Eu văd un par, numai nu te văd. Mai vezi un pat nova? Da. Îl iau eu. Mulțumesc. Am luat eu pat. Oase, bute, e totul scă. Ia să știu unde sunt aici. Deci să vin la tine, că știu unde sunt. Nu mă crezi. Ok, am venit și cu al doilea, al treilea episod. La